A reușit Hitler, acest tiran care a orchestrat unul dintre cele mai mari genocide din istorie, să ajungă la putere într-o țară democratică. La sfârșitul primului război mondial, odată cu intrarea forțelor aliate în 1918, Germania a înțeles că nu poate câștiga războiul, astfel a semnat un armistițiu, punând capăt luptei. Datorită faptului că guvernul imperial se prăbușea, turbulări civice și greve ale muncitorilor s-au răspândit în toată țara, iar partidele majore, temându-se de o revoluție comunistă, s-au unit pentru a înăbuși revoluția, stabilind Republica Parlamentară de la Weimar. Guvernul a avut ca primă sarcină implementarea tratatului de pace impus de aliați, iar pe lângă faptul că a trebuit să-și asume responsabilitatea pentru reparații, debitându-și astfel economia deja slăbită, Germania a pierdut și o zecime din teritoriu plus desființarea armatei. Toate astea au fost văzute ca pe o umilință de mai mulți naționaliști și veterani, crezând în mod eronat că puteau câștiga războiul dacă armata nu ar fi fost trădată de politicieni și protestatari. Pentru Hitler, aceste opinii au devenit o obsesie, fanatismul și iluziile sale paranoice l-au făcut să dea vina pe evrei, cuvintele sale având ecou într-o societate cu mulți antisemiți. Mulți germani au continuat să-i perceapă pe evrei ca pe niște străini, deși sute de mii de evrei erau deja integrați în societatea germană, iar succesul acestora după primul război mondial a dus la acuzații nefondate de profitare de pe urma războiului. Însă aceste teorii s-au născut din frică, mânie și fanatism, nu din adevăr. Totuși, Hitler a avut succes cu ele. Când s-a alăturat unui mic partid naționalist, oratoria sa manipulativă l-a propulsat la conducere și a atras mulțimi tot mai mari de susținători. Combinând antisemitul cu resentimentele populiste, naziștii au denunțat atât comunismul cât și capitalismul drept conspirații internaționale evreiești menite să distrugă Germania. Partidul nazist, deși nu a fost foarte popular la început, a fost interzis în încercarea de a răsturna guvernul, iar Hitler întemnițat pentru trădare. Însă, odată cu eliberarea sa după un an, a început imediat să reconstruiască mișcarea. Apoi, în 1929 a avut loc Marea Depresiune. Băncile americane și-au retras împrumuturile din Germania, iar economia germană, deja afectată de război, s-a prăbușit peste noapte. Hitler a profitat de mânia oamenilor, oferindu-le țapii spășitori și promisiunea de a reda Germaniei măreția. Principalele partide s-au dovedit incapabile să facă față crizei, iar opoziția de stângă era prea fragmentată de certurile interne. O parte din publicul frustrat s-a alăturat naziștilor, crescându-le voturile parlamentare de la 3% la 18% în doar 2 ani. În 1932, Hitler a candidat pentru președinție, pierzând însă alegerile în fața mareșalului erou von Hindenburg. Dar cu 36% din voturi, Hitler demonstrase amploarea sprijinului dobândit. În următorul an, consilieri și lideri de afaceri l-au convins pe președinte să-l numească pe Hitler cancelar, sperând să-i canalizeze popularitatea înspre propriile lor scopuri. Și cancelarul era doar șeful administrativ al Parlamentului. Hitler și-a extins constant puterea poziției sale, în timp ce suporterii lui au format grupuri paramilitare și s-au luptat cu protestatarii pe străzi. Hitler a sporit frica față de o revoltă comunistă, susținând că doar el poate reinstaura legea și ordinea. În 1933, un tânăr muncitor a fost condamnat pentru incendierea clădirii Parlamentului. Hitler s-a folosit de eveniment pentru a convinge guvernul să-i acorde puterea de a interveni în situații de urgență, iar în câteva luni libertatea presiei a fost abolită, celelalte partide au fost dizolvate și au fost adoptate legi antisemite. Mulți dintre foștii săi suporteri radicale au fost arestați și executați la oaltă cu potențial rivali, iar când președintele a murit în august 1934, era clar că nu vor mai fi alegeri. În mod îngrijorător, primele sale măsuri au necesitat represiune, discursurile sale au exploatat frica și mânia oamenilor, făcându-i să-l sprijine pe el și pe partidul. În timp, afaceriști și intelectuali, vrând să fie de partea opoziției, l-au susținut pe Hitler și și-au spus că retorica sa extremă era doar pentru spectacol. Prin surprinzătoarele victorii obținute în anii dinaintea celui de-al doilea război mondial, Hitler a ajuns să fie considerat și să se vadă el însuși drept un strateg genial. După remilitarizarea Renaniei din 1939, anexarea Austriei din 1938, anexarea regiunii Sudete din Cehoslovacia în 1939, acțiuni care nu au atras nicio reacție din partea Occidentului, judecata aparent fără de cusur a Führerului a hrănit convingerea că Germania avea în frunte un lider providențial și invincibil. De fapt, adăugând puterii dictatoriale un caracter instabil predispus la decizii pripite, rezultatul a fost că Hitler a luat hotărâri care în cele din urmă s-au dovedit a fi de fapt în favoarea aliaților. Unele decizii ale lui Hitler din momente cheie ale războiului s-au întors împotriva lui și i-au grăbit sfârșitul. Am vrut să fie un videoclip întreg despre cum a ajuns la putere și cum a pierdut războiul, dar
se lungea foarte mult, așa că am decis să-l împart în două părți. Vă mulțumesc mult că v-ați uitat, dacă vă place nu uitați să lăsați un like, un comment și un subscribe și dacă vreți să mă ajutați și mai mult puteți să dați un share pe Instagram, pe Facebook, pe orice vreți voi, așa că o să urmeze și partea a doua, dar până atunci eu m-am dus. Pa!